Bună, eu sunt Silvia și bine ați venit la podcastul De la idee la impact. Acum că începe sezonul festivalurilor și al evenimentelor de vară, m-am gândit că nu există un invitat mai potrivit pentru episodul de astăzi decât DJ Sebu, omul care întreține comunitatea muzicală locală de peste 30 de ani și care, de 7 ani, a dus în Arad un concept cu adevărat unic, l-a apus. Seba, bine ai venit! Îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea la podcast. Bine te-am găsit și îți mulțumesc tare mult de invitație. Seba, într-o postare de-a ta ai spus că ai 30 de ani de muzică. Ce simți când spui asta cu voce tare? Da, e o perioadă lungă de timp și cumva sunt mândru că am reușit să rămân pe piață atât de mult timp și că pot să duc fizic domeniul ăsta și jobul ăsta. Cum a început totul? La ce vârstă ai început? Și prin ce întâmplare ai ajuns să fii DJ? Acum, vârsta exactă, chiar nu știu să ți-o zic, undeva 7-8 ani. Știu că imediat după Revoluție, să zic așa, am descoperit MTV-ul și de acolo a început toată nebunia și toată pasiunea asta nebună pentru muzică. Așa ca DJ-ală, undeva prin clasa 5-a 6, cred că am pus prima dată muzică la un eveniment. Și ce tip de eveniment era? Ziua unui prieten sau ce tip de La eveniment? zile de naștere mergeam erau tot felul de seri organizate de către liceu. Chestii de genul așa, micuțe. Poveste. Cine e Sebastian Cojocaru dincolo de DJ Sebu? Sebastian Cojocaru este, primul rând, omul pasionat de muzică și pe lângă muzică, paradoxal, pasionat de călătorii și de liniște. Cumva cred că partea asta de nebunie și de agitație și de zgomot trebuie să se echilibreze cu ceva. Așa e. Și atunci liniștea mi-o găsesc așa, în călătorit, în explorat. Există DJ mari precum Black Coffee și Solomon care au recunoscut că sunt introvertiți în viața reală, așa cum ai spus și tu, și care preferă liniștea în locul zgomotului. Și observându-te deseori, mi se pare că și tu ești așa, deși ești deschis și comunicativ, mi se pare că îți place mai mult să asculți decât să vorbești. Și ceea ce mi se pare fascinant, pentru că organizezi evenimente, construiești o comunitate. Cum te-a scos meseria asta din zona de confort și cum te-ai dezvoltat tu ca persoană în cei 30 de ani, nu ca DJ, ca om mă refer? Să știi că e exact invers. Când fac chestia asta, sunt în zona mea de confort. Dacă nu aș face ceea ce fac, cred că aș fi în afara zonei mele de confort. Foarte interesant. Poți să-mi povestești mai mult? Simt chestia asta și, nu știu, cel mai tare am simțit-o în pandemie, când, nu știu așa, am avut câteva luni în care nu am avut activitate deloc și clar am fost în afara zonei mele de confort și cumva a trebuit să găsesc activități cu care să-mi ocup timpul. Dar tot legate de muzică mea, am reorganizat muzica, am căutat în continuare piese, melodii, am produs melodii în perioada respectivă. Deci cumva acolo sunt în zona de confort când fac lucrurile astea, nu invers. Dar într-adevăr, în general îmi place mai mult să fac decât să vorbesc. Și da, pot să zic că sunt o persoană mai introvertită în afara scenei, să zic așa. Interesant cum în momentul în care ești pe scenă, știi, totul face sens, ești în cadrul potrivit unde, cum zici tu, te simți cel mai confortabil. Da, mulți dintre prietenii mei apropiați îmi spun lucrul ăsta și Alexandra, soția mea, îmi spune că în momentul în care am urcat pe scenă eu mă transform total. Nu mai sunt omul care e jos de pe scenă. Ce frumos! Și faptul că ai succes, știi, și ai reușit să ai succes făcând ceea ce, la ce te pricepi cel mai bine și unde te simți cel mai confortabil. Că eu cred că la urma urmei asta e succesul, dincolo de partea financiară, dincolo de orice altceva, de bunurile materiale pe care poți să le achiziționezi. Eu cred că faptul că faci ceea ce îți place, la ce ești bun,
cred că prin asta se definește succesul. Da, cred că e cel mai important lucru, nu doar pentru mine, în general, pentru oricine, pentru orice persoană. Dacă ai o pasiune și reușești din pasiunea aia, dacă reușești să o transformi într-un job și să trăiești din chestia asta, cred că e împlinirea maximă. Așa. Pentru că sunt foarte mulți oameni care se duc la job doar de nevoie, să zic așa, de nevoia asta existențială de a face bani, dar nu sunt neapărat împliniți cu ceea ce fac. Așa e. Și știi, eu când am gândit podcastul acesta, eu lucrez de peste 13 ani în HR și interviuri cu peste mii de oameni. Da. Și deseori aud spunându-se, știi, reușesc doar cei care sunt înzestrați cu diverse abilități sau sunt inteligenți sau cei care au avut norocul de a se naște în anumite familii. Și am vrut să le dovedesc, prove them wrong, știi? Să le dovedesc contrariu, că au succes cei care ajung să-și urmeze o idee, au curajul să înceapă și care sunt foarte muncitori și perseverenți, pentru că, vezi și tu, cum povesteam, ai 30 de ani experiență, succesul nu se construiește peste noapte. Da, evident. E ceva ce ia timp. Acum depinde la ce domeniu ne raportăm. Dacă ne raportăm strict la domeniul ăsta de muzică, să zic așa, se poate reuși în domeniul ăsta și doar prin muncă, dar până la un anumit nivel. Peste un anumit nivel trebuie să existe și nebunia aia, pasiunea, talentul. Adică se pot învăța anumite lucruri și să le faci bine, dar nu poți să evoluezi extraordinar de mult. Deci nu e doar tehnică, e mult și da. ureche muzicală. Bunic. Și ureche muzicală, și talent, și viziune, și o direcție gândită. Există ideea că un DJ bun trebuie să le dea oamenilor ceea ce vor să audă. Însă, în același timp, există și DJ precum Black Coffee care spun că educi oamenii prin muzica ta. Tu cum vezi treaba asta? În sensul în care eu am observat că tu la evenimentele private, nunți, botezuri, pentru că ne-am întâlnit și acolo, sau în cluburi, precum Metexis, pui o muzică mai comercială. Însă, în cadrul evenimentelor la Apus, muzica pe care tu o pui e muzică house, afro house. Unde e identitatea ta ca și DJ și care sunt compromisurile pe care le faci în momentul în care mergi la evenimente? Cum vezi tu toată treaba asta? Da, asta e o întrebare așa foarte complexă. O să încerc să-ți răspund cât mai în detaliu. Acum, dacă ne raportăm la DJ mari, cum ai spus tu, Black Coffee, David Guetta și mulți alții care sunt în industrie, ei sunt la nivelul la care fac ce vor. Deci tu te duci acolo și accepti din start că ești pentru DJ-ul respectiv și ce îți propune el. Acolo poate să fie educația muzicală totală. Nu cred că mai e cazul să se muleze după public. Cel puțin pe Black Coffee am avut ocazia să-l văd live și pot să-ți spun că nu se mulează după public. El vine, are totul pregătit. La unii dintre ei chiar sunt înregistrate seturile dinainte. Deși mulți critică chestia asta, dacă stai un pic și o analizezi și te uiți în spate ce înseamnă producția unui eveniment la asemenea nivel, într-adevăr, unii trebuie să-și facă seturile dinainte pentru că este o producție video în spate, o producție de, de show de artificii, de momente, care trebuie toate sincronizate. Trebuie toate sincronizate și nu pot fi altfel sincronizate decât dacă preînregistrezi tot setul. În momentul în care preînregistrezi tot setul, clar nu te mai mulezi după. Nu te mai poți mula după nimic. Dar și dacă mixează live, la nivelul acela ei își permit să nu mai se muleze după public, pentru că oricum publicul vine pentru numele respectiv. Acum, raportat la mine, sunt două zone. Zona de cluburi și evenimente private, unde clar trebuie cumva să fac, nu știu dacă să zic compromis, dar să mă mulez după public. Și să ții ringul de dans plin. Da. Iar la partea de apus, cumva și la noi cam aceeași zonă, să zic, ca și
în industria DJ-ilor mari, putem să facem educație muzicală, deși și la noi un pic este un mix, așa, pentru că putem să facem și educație muzicală, dar într-un mic procent le dăm și ceea ce vor să audă. Da, așa este. Am văzut într-o postare de a Alexandrei, soției tale, că ideea l-a apus. S-a născut pe o plajă din Seychelles în 2016. Da, așa este. Ce v-a făcut să spuneți, hai să facem asta? De ce duminica? De ce l-a apus? Noi am fost, după cum spuneai și tu, în 2016 în Seychelles. Este una dintre destinațiile noastre preferate. Este o locație, adică un arhipelac de insule absolut superb. Și sunt niște apusuri acolo. Cred că cele mai frumoase apusuri pe care le-am văzut în viața mea sunt acolo. Și ideea a venit pur și simplu, stând pe plajă la un apus. Am zis, dar de ce n-am face noi niște evenimente care să fie așa, seara, fix pe apusul soarelui, să înceapă ziua, să prindem apusul și un pic de parte de întuneric. Cam asta a fost ideea, a fost așa o chestie super simplu gândit. Nu ne-am gândit unde o să ajungem, cum o să evolueze. A fost așa, a fost pur și simplu o idee care s-a născut acolo și... Și de acolo a venit și ideea de a alege, bănuiesc, locații în aer liber, tocmai pentru a vedea apusul, nu? Cam în da, să zic așa, cam a fost una dintre primele idei legate de conceptul la apus, să-l facem în aer liber. Într-adevăr, să fie vizual apusul soarelui. Și câți ani ați copt ideea asta? Adică voi anul acesta sunteți la a 7-a ediție, nu? Da, A 7-lea sezon. O să începem al 7-lea sezon. 3 ani. 3 ani. 3 ani. Dar nu pot să zic că am copt tot 3 ani. Atunci a venit ideea și cumva în 2019 cred că a fost timingul să începem. Cumva așa a fost o idee ținută la sertar și atunci ni s-a părut că industria cluburilor începe cumva un pic să o ia în jos și că lumea și-ar dori un pic altceva. Așa și noi este. Cumva am anticipat pandemia și evenimentele de zi și din 2019, de la primul sezon, am început să facem evenimente pe timp de zi. Cum a evoluat numărul de participanți de la prima ediție și până la cea din anul anterior, că anul acesta încă nu ați început sezonul? Acum, noi primul sezon l-am început cu o locație fixă. Noi am căutat destul de mult timp o locație unde efectiv să se vadă apusul de soare. Am găsit locația aceasta la Hotel Ibis din Arad. La rooftop. Sus la etajul 9 la rooftop, de acolo se vedea apusul perfect. Și am gândit în prima instanță, primul sezon, ca frecvență să fie săptămânal. Deci noi acolo, primul sezon, chiar am făcut în fiecare weekend. În fiecare duminică făceam câte un eveniment. Cam acolo s-a oprit gândirea noastră la primul sezon. Nu știam cum o să evolueze lucrurile. După primul sezon, în 2020, a venit pandemia și clar lucrurile s-au schimbat total. Iar la începutul verii, în anul 2020, am zis trebuie să facem ceva vara asta. Chiar dacă este pandemie, chiar dacă există restricții. Și tot așa ne-am gândit unde am putea să ne desfășurăm. Pentru vara respectivă am găsit locația de pe strand de la Ratio, care era cea mai potrivită în contextul de atunci. Și tot așa, sezonul respectiv am făcut nu doar unul pe săptămână, făceam 3 pe săptămână. Era vineri, sâmbătă, duminică. În fiecare weekend, 3 zile, toată vara. Cu restricții, cu toată nebunia aia ce a fost atunci.
spuneai de restricții. Cum a fost în pandemie? Cum au fost evenimentele? Ce provocări a adus pandemia pentru voi în anul acela? Asta ziceam și mai devreme. Pe mine m-a scos total din zona de confort, pentru că m-am trezit că nu lucrez, că nu fac ceea ce îmi place, că nu pot să mă exprim. Așa, cumva m-am simțit legat. Cel puțin prima parte a pandemiei, primele 3 luni, atunci când a fost totul închis. Ok, după aceea un pic lucrurile s-au relaxat, dar toate evenimentele au fost anulate. Deci eu, cel puțin pe partea de evenimente private, n-am avut niciun eveniment anul respectiv. Toate au fost anulate. Și am zis, dacă tot nu am niciun eveniment, putem să facem sezonul ăsta full de la Apus. Și așa am reușit cumva să facem vineri, sâmbătă, duminică în fiecare weekend, pentru că nu mai aveam evenimente deloc. Dacă aș fi avut evenimente, probabil că nu reușeam chiar la nivelul ăsta. Da. Da, și plus că oamenii, cred că după lockdown, și-au dorit atât de mult să iasă, să socializeze din nou. Da, cumva noi acolo am explodat ca și concept, pentru că în primul sezon și locația era mică, nici nu aveam așa mare expunere, nici nu era lumea așa deschisă către evenimente de zi. Primul sezon noi n-am adunat mai mult de 100 de oameni. Deci cam asta era la un eveniment, cam asta era media, 100 de oameni. După care, în sezonul al doilea, atunci în pandemie, în 2020, când am făcut toată vara la Ratio pe strand, acolo a fost boom-ul nostru. Pe de o parte că oamenii nici nu aveau alternative unde să iasă, își și doreau lucrul ăsta, să iasă. Plus au apreciat foarte mult că am avut curajul să facem ceva, pentru că au fost foarte puțini oameni care vara respectivă au avut curajul să facă ceva cu toată nebunia de atunci. Așa e. Ce am observat în ultimele sezoane, că ați regândit cu totul conceptul de la Apus, acum e o dată pe lună, așa-i? Da. Și cumva, ce mi se pare foarte interesant e că înainte de fiecare eveniment creați așa un întreg hype în jurul evenimentului, în sensul în care folosiți multe strategii de marketing, FOMO, Fear of Missing Out, tot misterul acesta în jurul evenimentelor, care clar face lumea să vorbească și cumva creează anticiparea aceasta, ceea ce va urma. Cât de conștient au fost toate aceste strategii de marketing sau au venit natural pentru voi? Evident că o parte din strategiile de marketing le-am gândit dinainte. Sunt alte câteva lucruri legate de marketing care nu le-am gândit, dar au venit natural și au venit cumva dinspre oameni. Cum ziceai și tu, după sezonul acela al doilea din pandemie, cumva am simțit lucrurile că trebuie duse în altă direcție. Am zis, nu putem să facem săptămânal, 3 zile pe săptămână, era clar că nu mai puteam să ținem ritmul respectiv. Și acolo, să zic așa, am stat mult și am gândit care ar trebui să fie direcția în care să o luăm cu tot conceptul, dar cumva să schimbăm radical tot. Și atunci am zis, hai să facem o dată pe lună, pe timpul verii, și clar în spate toate conceptele astea de marketing pe care tu le-ai enumerat, noi le-am gândit. Partea asta de indicii, de locații noi, nu știu, oamenii cumva să aștepte să vadă ce idei ne mai vin, ce locații ne mai vin. Plus că și dress code-ul, dacă mă întreb pe mine, știi, faci parte dintr-o comunitate, știi? Exact. În momentul în care... Acum noi ce nu am gândit ca și marketing și nu cred că se poate gândi chestia asta sau anticipa, e chestia asta de apartenență. Asta cumva trebuie să vină organic, trebuie să vină natural. Noi am propus un lucru, oamenii au venit înspre noi, dar comunitatea cumva s-a creat organic.
e o chestie care nu ți-o rezolvă marketingul. Asta trebuie să vină din schimbul ăla de energie, dacă oamenii se regăsesc în ceea ce le propui, în ceea ce le-am propus. Deci asta cumva a venit natural. La fel, la noi nu este, deși strategia asta există în marketing, dar la noi nu este aplicată intenționat partea de sold out. La noi repede se vând biletele? Depinde de eveniment, dar o zi, două, nu durează mai mult. O zi, două. Și care e numărul de bilete pe care îl vindeți la un eveniment? Depinde de locație. Sunt locații care ne permit în jur de 1000 de oameni, alte locații unde putem să mergem până în jur de 1500. Okay. Cam în zona asta ne învârtim. Dar, după cum îți ziceam, e o chestie care chiar se întâmplă la noi. Adică toate biletele se dau, toate edițiile de până acum au fost toate sold out. Fără să folosim ca un instrument de marketing chestia asta, deși există această ca și strategie. La Apus, lumea vede o locație spectaculoasă, atmosferă, lumini. În schimb, în spate sunt luni de planificare, costuri pe care nimeni nu le bănuiește. Știi, lumea poate crede că plătește un bilet de 75 de lei care înseamnă profit. Dar ce înseamnă de fapt un bilet de 75 de lei pentru un organizator, din punct de vedere financiar, logistic și toate cele? Acum, tu ai fost la evenimentele noastre, ai văzut cam care este strategia noastră. Biletele le dăm personal oamenilor, nu se vând online. Și atunci există și multă interacțiune cu oamenii care vin la Apus. 75 de lei, mulți spun că raportat la ceea ce oferim este un preț foarte mic. Dar, într-adevăr, în spatele acestui preț, pe de o parte există foarte multe luni de organizare, stau foarte multe luni de organizare în spate și costuri, bineînțeles, pentru că avem o echipă foarte mare în spate, organizată pe departamente și cumva toate lucrurile astea implică costuri. De la partea de scenă, de lumini, tot, pază, bar, marfă, mese, asigurări, da. Și asta este un aspect. Noi încercăm, acum n-am reușit tot timpul, dar încercăm să facem asigurări pe toate evenimentele. Singur la care n-am reușit a fost aeroportul, unde nicio firmă de asigurări nu... Era costul prea mare? Nu de costuri, de riscuri. De riscuri. Dacă s-ar fi întâmplat ceva înăuntru în aeroport, clar ar fi fost niște costuri enorme. Deci acolo a fost, cred că, cel mai stresant eveniment pentru noi din punctul ăsta de vedere. Nici nu te gândești la lucrurile astea în momentul în care mergi ca participant la un eveniment de genul. Extrem de multe lucruri în spate de care noi trebuie să ne ocupăm până ajungem în ziua evenimentului. Știu că ai avut un eveniment care a fost anulat din cauza unui incendiu, cel de la Agora Mall. Fix acum un an. Fix acum un an. Ce înseamnă concret pentru un organizator un eveniment anulat de genul? Acum, pentru noi a fost singurul eveniment anulat. Am mai avut, cred că, 1 sau 2 evenimente reprogramate, tot așa din cauza exterioare de noi. Dar pentru noi, să zic așa, mai mult partea emoțională a fost atunci la partea de Agora, unde trebuia să facem anul trecut primul eveniment. Pentru că noi atunci am pregătit tot așa ceva wow, ce nu s-a mai făcut, cred că până la momentul respectiv în niciunde în România. Și nici nu știm dacă o să mai reușim să reproducem ce aveam pregătit pentru acel eveniment. Acum, ca și costuri, ca și pierderi, să zic că niciodată nu ne raportăm la chestia asta, nici la partea de profit foarte mult, cumva vrem să oferim cât mai mult. Și nici atunci nu ne-am raportat la lucrul ăsta, să zic așa, ce pierdere am avut. Cumva a fost dezamăgirea că nu am putut
să oferim ce am gândit pentru locația respectivă. Țin minte și atunci postările de pe Facebook că lumea vă întreba, sunteți bine? Da, Știu că e da. doar o postare scurtă, suntem bine și totul e în regulă, încercăm să salvăm echipamentele. Da, nu știu, și acum, chiar dacă a trecut un an, nu știu, așa a fost un moment marcant pentru noi, pentru că partea tehnică deja era toată pregătită înăuntru. Noi mai aveam doar de aranjat niște mese. Și în momentul în care a izbucnit incendiu acolo la Agora, noi chiar atunci plecam de acasă să mergem să mai pregătim ultimele detalii și pe drum chiar m-a sunat viceprimarul. Mă gândeam că mai vrea niște bilete, mai o masă, mai... Când încolo mă sună și îmi spune hai repede la Agora că a luat foc mall-ul. Acum, într-adevăr, a fost o experiență marcantă pentru noi, pentru că am încercat să scoatem echipamente, nu știam, ajunge incendiu acolo, nu ajunge. A fost o întreagă poveste acolo. Și s-au mobilizat și oamenii să vă ajute? Cum a fost experiența? Să știi că da, și asta ne-a arătat cumva câți de mulți prieteni avem, oameni apropiați, chiar și clienți. Noi ne-am trezit acolo, eram echipa noastră de 8-10 oameni și ne-am trezit cu încă vreo 50-60 de oameni care au venit să ne ajute, fără să sunăm pe nimeni. Ce frumos! Da. Felicitări pentru asta, că ai reușit să creezi această comunitate, știi? Că da. E mare lucru. Da, să știi că da. Simțim chestia asta în fiecare sezon. Și deși noi, așa să zic, nu am spus cu voce tare unele lucruri, cumva undeva în subconștient mereu am avut așa niște fobii, niște frici, niște anxietăți legate de evenimente, de exemplu cu vremea. Mereu am avut frica asta, ce facem dacă o să plouă? Și ne imaginam că pleacă lumea, că nu o să mai o să fie un fiasco. Și evenimentul din vară. Și până la urmă a trebuit să trecem și prin procesul ăsta. Anul trecut chiar la 3 evenimente a plouat. Da, așa e. Primul la care a plouat a fost la Cazinou. Și lumea dansa la White Party ploaie. și lumea dansa în ploaie. Nu a plecat absolut nimeni. La final au fost toți 1500. Și cumva pentru noi a fost așa dovada că într-adevăr avem o comunitate foarte puternică, că facem lucrurile bine, că oamenii își doresc să fie acolo. Și atunci cumva dintr-o anxietate și dintr-o frică s-a transformat așa într-o, nu știu. Ați prins aripi. Da. Da, așa e. Care a fost cea mai dificilă locație în care ați organizat un eveniment? Cea mai dificilă ca și organizare, cred că a fost pe stradă, când am închis strada Unirii și la fel anul trecut când am închis strada Mețianu. Pentru că presupune foarte multă muncă până în momentul în care poți să închizi strada, în care ai hârtia finală că totul este în regulă. Foarte multă muncă acolo, e nevoie de foarte multe aprobări, de multe întâlniri cu toate autoritățile, cu poliția locală, cu poliția rutieră, sunt foarte, foarte multe instituții care trebuie să-și dea acordul. Și atunci, clar, străzile care le-am închis au fost cele mai dificile locații. A existat vreo locație pe care vi-ați dorit-o foarte mult și în care nu a fost posibil să organizați un eveniment? Da, a existat o locație. Acum nici nu știu dacă e bine să o zic, nu e bine, dar hai să o zic. Ne-am dorit foarte mult să facem un eveniment la bibliotecă. Ok. Și aveam gândită o tematică în direcția respectivă, cu cărți, cu așa mai departe. Am fi vrut în curtea bibliotecii, dar din păcate la momentul respectiv când am vrut noi să organizăm acolo,
n-am găsit deschidere înspre așa ceva. Care au fost constrângerile? Constrângerile că nu se potrivește, că nu se cade, că deși eu cred că barierele astea ar cam trebui să cadă. Pentru că dacă noi cel puțin studiem foarte mult ce se întâmplă pe afară și am văzut evenimente organizate și la piramide în Egipt, am văzut și la piramide la Chichén Itzá în Mexic, în tot felul de locații istorice și cred că se pot îmbina foarte bine. Da, și eu cred asta. Cine organizate în biserici? Acum aici asta e clar, nu s-au potrivit am văzut, pentru voi, dar... de exemplu, am văzut evenimente organizate în Franța, în față la Catedrala Notre-Dame. Hai să zic că aici poate e un subiect mai sensibil, partea asta de religie și de biserică. Acolo chiar pot să zic că da, poate nu s-ar potrivi, deși se fac. Dar la bibliotecă cred că s-ar fi potrivit. Dar nu se știe niciodată. Poate pe viitor o să reușim să-i convingem. Care e povestea din spatele unui eveniment pe care n-ai spus-o niciodată public? Să știi că nu prea sunt povești nespuse la noi, pentru că la Apus tocmai despre asta este, de a spune o poveste. Și asta a fost una din strategiile noastre, începând cu sezonul 3, storytelling-ul. Cumva să spunem o poveste la fiecare eveniment și în fiecare sezon. Și atunci cam spunem lucrurile. Eu mă gândeam la o întâmplare, poate ceva ce s-a întâmplat și nimeni nu a văzut din public, poate ceva amuzant sau... Da, nu știu acum să spun așa. Sunt multe, dacă stau să mă gândesc, sunt multe întâmplări și înainte de eveniment și după. Dar așa, în timpul evenimentului încercăm să ținem totul sub control, să nu se întâmple lucruri neprevăzute. Acum, pentru noi da, e o chestie super drăguță faptul că lumea ne invadează acolo pe scenă. Deși nu e o chestie planificată sau să zicem haideți acum sus sau așa, dar cumva oamenii dintr-un moment al serii nu mai țin cont de nimic și vin acolo peste noi. Da, și din nou arată cumva că e comunitate, că Da, exact. Așa e. La ce să se aștepte oamenii în sezonul 7? Poți să ne dai așa un mic teaser, poate o nouă locație sau... Legat de locații, pot să spun că o să venim sezonul acesta cu cel puțin o locație nouă, dar noi zicem că vor fi două. Una deja este rezolvată și acum suntem în discuții pentru cea de-a doua. Deci două locații noi, eu zic că vor fi în acest sezon și care cred că o să prindă foarte bine la lume. De-abia așteptăm. Acum alte spoilere, să zic așa, nu putem să facem, pentru că face parte din toată strategia noastră. Din toată experiența. Din toată experiența, da. Mereu am dorit lucrul ăsta, cumva oamenii să vină și să aibă așteptările astea, oare ce se întâmple astăzi? Da, creează anticipare și... Exact. Cumva ești entuziasmat să vezi și o să-ți rezerve seara. Exact. Așa e. Soția ta a fost alături de tine din primele zile. Cum a influențat meseria aceasta relația voastră? Nu pot să zic că a influențat-o în vreun fel negativ. Cumva noi așa ne-am format ca și cuplu. De la început eu deja eram DJ, știa că eu lucrez în weekenduri. Dar ea având un job în timpul săptămânii, clar în weekend are nevoie de odihnă și atunci nu pot să zic că avem momente pe care le pierdem. Pentru că ne acordăm timp în timpul săptămânii, în timpul vacanțelor. Ea practic
are partea asta de odihnă și de relaxare în weekend când eu sunt la lucru noaptea. Și atunci cumva așa ne-am format. Ca și cuplu, nu ne influențează într-un fel negativ, să zic așa, faptul că eu lipsesc noaptea în weekenduri de acasă. Sunt curioasă, tu ești DJ de 30 de ani, așa cum spuneai. În ce fel s-a schimbat nightlife-ul în Arad în cei 30 de ani? În sensul în care eu mi-amintesc perioada Wings Republica, când parcă oamenii, sau poate impresia mea, parcă se distrau mai mult, postau mai puțin, erau mult mai prezenți la eveniment în sine. Ce observi tu din spatele pupitrului în acești 30 de ani? Să știi că industria s-a schimbat foarte mult și într-adevăr așa este cum spui tu. În perioada Wings și Republica clar simt că oamenii, nu știu, se distrau mai mult, dansau mai mult, raportat la partea asta de cluburi. Acum l-a apus, parcă retrăiesc vremurile respective, pentru că lumea acolo chiar vine să se distreze. Dar pe partea de cluburi și pe partea de evenimente private, într-adevăr, lucrurile s-au schimbat foarte mult. Cel puțin pe partea de cluburi, lumea clar nu mai este la fel. Dar cumva e și normal, adică nu știu dacă e normal, dar generațiile s-au schimbat. Au venit altfel de generații acum și da, sunt diferiți. Așa e. Am văzut, știu, într-o iarnă că ai avut un eveniment, ai pus muzică de Revelion în Zanzibar, așa-i? Da. Poți să ne povestești despre cum ai ajuns să fii DJ în Zanzibar? Și în ce fel, cum a fost pentru publicul acela, publicul străin, cum te-au perceput? Cum a fost toată experiența ta? Acum cu Zanzibarul e o întreagă poveste. Noi, eu și Alexandra, ne-am planificat, cred că vreo 2 ani, prima vacanță în Zanzibar și Tanzania. Și am ajuns acolo în 2020, fix în pandemie. Atunci am mers noi prima dată acolo. La vremea respectivă era o destinație destul de greu accesibilă, o destinație complicată, pentru că nu era dezvoltată încă, nu era turismul de acum din Zanzibar și acolo lucrurile s-au schimbat total. Și în perioada în care noi am făcut research despre insulă, am descoperit că era un român acolo care avea 2 resorturi. Noi aveam deja luat un alt hotel în altă parte, dar Ciprian, ca așa-l cheamă, se ocupa și de partea asta de excursii pe insulă. Și după ce am ajuns în Zanzibar, într-una din zile am zis hai să-i scriu. Să facem 1-2 excursii cu el, fiind român, chestie de încredere, nu știam destinația, fiind prima dată acolo. El, Ciprian, e așa un tip, e un om așa foarte complex, foarte, foarte interesant și la el nu primează partea asta de bani, contează mult conexiunea, partea umană. Și știu că nici măcar nu l-am întrebat nici prețuri, nici nimic, am zis vreau să fac niște excursii cu tine, nu mă interesează nici costul, nici nimic. Cumva au apreciat foarte mult chestia asta. Am mers în prima excursie, era o zi super ploioasă, el a trimis un șofer care să ne plimbe pe insulă toată ziua. Și știu că nu am putut să facem nimic din ce era planificat în ziua respectivă și în jur de ora prânzului mi-a scris pe telefon că ce faceți, cum sunteți. Da, și ziceam, uite, nu putem să facem nimic, dar nu e nicio problemă, asta e. Și a zis atunci, da, nu vrei să ne vedem la o cafea să ne cunoaștem, că sunteți undeva aici în apropiere de unde sunt eu acum, hai să ne vedem. Și am zis, da, hai să ne vedem, că oricum nu putem să facem nimic, este o zi ratată.
Și așa am ajuns să ne și vedem, să ne și cunoaștem și nu știu, a fost așa o întâlnire unde, nu știu, așa parcă din start ne-am cunoscut de o viață, așa, nu știu. A existat chimie. A existat și chimie și așa, nu știu, o conexiune, ne-am împrietenit așa, instant. Parcă așa am povestit de parcă ne știam de o viață. Noi după aia am plecat acasă, după ce s-a terminat vacanța. Am ținut legătura cu Ciprian și anul următor, undeva prin toamnă, mi-a scris că n-ai vrea să facem un revelion. Era încă pandemie, Zanzibarul era o destinație deschisă, nu existau restricții la ei, nu exista nicio restricție niciodată, ei nici n-au crezut în COVID, nici nimic. Deci la ei era totul deschis, puteau românii să meargă foarte ușor să ajungă acolo și la fel era foarte ușor să te întorci de acolo. Dacă ții minte că erau tot felul de zonă verde, zonă galbenă, zonă roșie, ei cum nu declarau cazuri, erau zonă verde. Deci te puteai întoarce la fel, foarte ușor de acolo. Și hai să facem. Că oricum mergeau foarte mulți români și știu că m-ai întrebat cum a fost raportat la publicul internațional. N-a fost public internațional, au fost români. Au fost 500 de români. Ok. Că am văzut că și tu ai plecat cu o gașcă din Arad, așa? La al doilea revelion am plecat cu gașcă. Okay. La primul revelion am fost doar eu cu Alexandra și au fost cam 500 de români, aproximativ, într-un club pe o plajă. Deci era în aer liber? În aer liber. În aer liber. Mișto. Da. În aer liber, desculți, nisip, clubul chiar pe plajă. Ce frumos. Da. Sună foarte bine. Da. Există o locație din lume unde ți-ai dori enorm să pui muzică și încă n-ai reușit? Așa, sunt foarte multe locații, pentru că eu cumva așa m-am format. Nu am dorit să fiu foarte mult plecat departe de casă, cumva să nu rup legătura cu Alexandra. Și atunci, cumva, limita mea a fost Arad, zonele de pe lângă Arad, la partea de cluburi. Clar, nu mi-am dorit să merg foarte departe. La partea de evenimente private am luat în multe locații, și din Europa și din afara Europei, pentru că acolo am putut să mergem împreună. Deci să zic așa, la partea de cluburi n-am făcut un scop din a fi un DJ care se plimbă. Am căutat locații fixe unde să am rezidență, să stau cât mai mult timp, cumva să construiesc o direcție. Dar ca și club unde mi-aș dori eu foarte mult să am ocazia cândva odată să pun muzică, este clar în Bali, la Savaia. Am fost acolo să-l văd pe Black Coffee. Este un club absolut impresionant. Momentan este locul 5 în lume și este o locație ireală. Ca și întreagă experiență pentru... Ca și întreagă experiență, ca și localizare, este undeva așa un club cocoțat pe o stâncă, jos este oceanul, deci este, nu știu, e ceva ireal. Cum mă așteptam să spui Ibiza. Da, într-adevăr, ca și cluburi, în top 5, 3 sunt din Ibiza. Acum, nu știu, nu mă regăsesc eu foarte mult în zona asta de Ibiza. Mi se pare că lucrurile acolo sunt scăpate de sub control din multe puncte de vedere. Așa. Și nu știu în ce măsură m-aș regăsi eu personal. Într-adevăr, poate să fie un deziderat pentru foarte mulți DJ, dar nu pot să zic că ar fi primul loc unde mi-aș dori cel mai tare să ajung să pun muzică. Da, și cumva clubul acesta din Bali și se potrivește cu stilul tău, știi? Se potrivește și cu conceptul apus, e în aer liber, cumva. Exact, cumva e acolo... E o locație unică. Da, e o locație unică. La fel și ei organizează evenimente de seară. Și Bali, clar, este o destinație foarte spirituală și oamenii sunt foarte spirituali acolo și cred că de aia m-am regăsit eu total în povestea lor de acolo. Da, așa e. Cum ai construit DJ Sebu ca și brand? Asta e o întrebare foarte simplă. Prin muncă. Multă muncă. Acum
la fel, vezi, multă lume poate nu vede ce e în spate. În spatele unei serii. Dar în spatele unei seri stă foarte multă muncă. În timpul săptămânii, acasă, studiu, căutat muzică, selectat muzică. Dacă ai construi tot de la zero, cu tot ce știi acum, ce ai face diferit? Nu cred că aș face nimic diferit, cred că aș face lucruri exact la fel. Consider că toată experiența pe care ai acumulat-o cumva e așa o fundație solidă și ai tot construit pe ea? Exact, au fost etape prin care a trebuit să trec și cumva mă bucur că am trecut prin etapele astea, pentru că dacă mă uit acum în 2026 și la DJ-ii care acum apar, cam toți vor să sară etape. Ori în momentul în care n-ai baza asta solidă pe ce să construiești, e destul de greu. Așa e, trăim această perioadă în care toți vor să devină viral peste noapte și nu au răbdare. Exact. Și renunță poate când văd că nu au succes în primele luni. Ce le-ai spune legat de asta? Dacă ar fi să dai un sfat unui tânăr care vrea să devină DJ? Păi, cred că sfatul meu ar fi să muncească foarte mult, să studieze, să existe perseverență și să existe partea asta în care să nu renunțe dacă există momente grele. Pentru că până la urmă, dacă ai încredere în tine și ai un plan, până la urmă o să iasă. Și adevărul e că nu există niciodată momentul perfect. Începi, înveți, dai fail, exact. Te ridici. Da, nici eu nu pot să zic că la început pentru mine a fost ușor. Au fost și momente grele și acum să zic așa, momente în care să mă gândesc dacă mai fac sau nu mai fac chestia asta, n-au existat, pentru că pasiunea pentru muzica aia o să rămână tot timpul și atunci nu cred că ar exista vreodată vreun moment în care să mă gândesc că nu o să mai fac chestia asta. Deci o să ne vedem în cluburi și peste 20 de ani. Dacă o să fiu bine fizic, da. Dar văzusem o chestie în online că persoanele care frecventează cluburile se păstrează mai tineri mai mult timp sau arată mai tineri mai mult timp și eu și soțul meu ieșim des și mergem și în Ibiza și sincer vedem și persoane de 50-60 de ani și arată mult mai tineri decât poate alții de vârsta lor. Da, depinde și ce faci în restul timpului. Că și la mine trebuie să existe un echilibru între viața de noapte și weekendurile pierdute. Weekendurile pierdute ca și odihnă și undeva trebuie să te reîncarci și să găsești echilibru. Cel puțin la mine echilibrul ăsta vine în partea din timpul săptămânii, unde am grijă la absolut tot, și la partea de alimentație și la partea de odihnă. Cumva din start am gândit lucrul acesta ca DJ-ală, să nu-l fac 5 ani, 7 ani, 8 ani, după care să nu mai pot să fac pentru că nu mai duc fizic. Am gândit-o ca job pe viață. Așa e, și plus că după o anumită vârstă altfel se resimte o noapte pierdută decât la 20 de ani. Exact. Da. Ce îi spune unui tânăr care crede că e prea mic Aradul ca să construiești ceva, în ideea în care tu ai dovedit că se poate face ceva remarcabil, chiar și departe de București, Cluj sau Timișoara? Arad, într-adevăr, este un oraș micuț, în care, cel puțin acum, este destul de dificil ca să zic așa, să-ți găsești un loc. Da, acum 20 de ani existau mult mai multe cluburi, mult mai multe șanse, să zic așa, de a începe de undeva. Acum este un pic mai dificil, dar cred că mult ajută partea de online acum, în care nu trebuie neapărat să începi de la un club din Arad, nu știu, poți să începi și altfel. Dar cred că atâta timp cât nu știu, există pasiunea asta pentru muzică, fiecare o să-și găsească locul în industrie.
Tu ce-ți dorești pentru următorii 10 ani? Sincer, îmi doresc doar să fiu sănătos și mai departe cred că drumul e destul de simplu. În sensul că îți dorești să mergi tot pe... Da, evident. Ok. Dacă ar fi să lași un mesaj oamenilor care te urmăresc, așa, un mesaj de încheiere, care ar fi acela? Să vină sezonul acesta la apus. Sunt ferm convins că o să vină, cel puțin acum noi când vorbim am început deja să lucrăm la primul eveniment și feedback-urile sunt incredibile, sunt mult peste tot ce ne-am așteptat, deși știm ce a fost în trecut. Te referi ca și număr de bilete vândute? Ca și număr de bilete, ca și rapiditate. Câte bilete ați vândut pentru... Acum, pentru primul eveniment, 1000 de bilete. Într-o zi. Felicitări! Mulțumim! Cam ăsta ar fi mesajul, să rămână alături de noi, pentru că o să încercăm să fim mai buni decât am fost până acum. Vă doresc mult succes! Mulțumim!